Fraților, nenorocire intergalactică pe zonă. Cine credeți că face această mâncare superbă? Sufletul, inima. Inima măicuții mele. Ce face acolo măicuță? Scăricică, scăricică. E cu nenorocire? Da. Fasole se lasă greu, nu? Aceeași rețetă o știu și eu de la măicuță. O să mă vedeți și pe mine când fac. Dar fiți atenți aici, mamă, l-ai făcut la zici că e de botez de nuntă. Ce-ai pus în dânsa? Morcov. Țelină. Ceapă, țelină. Toate nebuniile. Și după, acum lasă să scadă așa frumos, nu? Lasă să scadă, da. Dacă vreți rețeta, lăsați-mi în comentarii și o să fac cu măicuța la cort. La cort, în grădină. Și cu prințesa de nevastă mea. Ia zi, soare frumos. Zi ceva pentru spune ceva oamenilor care sunt în depresie. Cum poate să iasă din depresie? Hristos a înviat cu o fasole foarte bună. Iese din depresie iese, și ajunge iese. La spital de la iese, Bășii, iese. Nu? Ai și aici? Ea e măicuța mea frumoasă, sfântă și aducătoare de primăvară. Uite ce fierbe fafolea, măicuță. Așa fierbe și noi în stomac. Hai că da. Dar e bună rău de tot. Are mama pompierul pregătit. Haideți la fasole cu ciolan, neamule. Măicuța mea pe zonă, te iubește băiatul tău. Gata, fraților, e gata. Ia uitați cât de savuros arată. Se lasă greu. La lemne frumos, măicuța mea superbă, inima mea frumoasă. A terminat această mâncărică intergalactică. Cum a ieșit frumoasa mea? Mie îmi vorbești un pic cu fasole, dar vezi să nu te frig. Să gustăm un pic de ea. Da, că o bași pe o parte și pe partea aia altă iese un pic cu figuri. Mamă, să moară la delicioasă, delicioasă rău. Sărim în aer dacă mâncăm toți odată? Să nu stăm pe lângă surse aprinse, nu? După ce... Gata, frățiori, vă pupă brotherul și lăsați-mi comentarii dacă vreți rețeta.